Ministerul rus al apărării și-a semnalat sprijinul pentru unitățile cecene care luptă în Ucraina pe fondul unei controverse recente privind tensiunile interetnice din guvernul rus, armată și spațiul informațional rusesc. Ministrul rus al apărării, Sergei Shoigu, a mulțumit personal șefului cecen Ramzan Kadyrov pentru că a supravegheat formarea a 3 regimente și 3 batalioane de pușcași în Cecenia în timpul unei conferințe cu conducerea militară rusă din 3 octombrie. Shoigu a susținut că aceste unități cecene s-au dovedit demne în războiul din Ucraina și că peste 14.500 de militari ruși au urmat pregătire la Universitatea Forțelor Speciale Ruse din Cecenia înainte de a fi dislocați în Ucraina. Kadyrov a susținut pe data de 2 octombrie că peste 30.000 de ceceni au fost dislocați în Ucraina, inclusiv peste 14.000 de voluntari. Oare câți au murit dintre aceștia? Lauda publică a lui Shoigu față de unitățile Kadyrov cecene indică sprijinul Ministerului Rusesc al Apărării pentru aceste unități pe fondul tensiunii interetnice tot mai mari. De asemenea, Kremlinul și-a indicat public sprijinul pentru stilul de guvernare a lui Kadyrov în Cecenia, în urma protestelor publice semnificative împotriva lui Kadyrov și a fiului acestuia. Kadyrov a declarat la 2 octombrie că sprijină propunerea prim-ministrului Republicii Cecene Muslim Kuchev de a numi fiica lui Kadyrov în vârstă de doar 24 de ani, actualul ministru cecen al culturii Aisha Kadyrova, ca viceprim-ministru pentru problemele sociale. Kadyrov a mai declarat pe data de 3 octombrie că i-a înmânat lui Kadyrova premiul artistului poporului din Cecenia și o medalie civilă de clasa a doua a Ordinului pentru Meritul Patriei, pe care președintele rus Vladimir Putin i-a conferit-o lui Kadyrova în septembrie. Vă sună cunoscută această practică? Am avut și noi o tovarășe, codoi, care s-au umplut de titluri nemeritate. Purtătorul de cuvânt al Kremlinului, Dmitri Peskov, a răspuns la întrebările despre numirea lui Kadyrova, afirmând că numirile regionale sunt în prerogativa șefului regiunii și că Kadyrov își folosește aceste prerogative. Amânarea de către Kremlin a deciziilor recente lui Kadyrov cu privire la fiica sa și afacerile guvernamentale cecene vine după ce a existat o controversă cu privire la laudele lui Kadyrov pentru fiul său, Adam Kadyrov, care a bătut un bărbat reținut acuzat că a ars un Coran. Acest lucru vine în ciuda faptului că membrii proeminenți ai Consiliului Rusiei pentru Drepturile Omului au cerut o anchetă asupra lui Adam Kadyrov pentru violență. Atât răspunsurile publice ale Kremlinului, cât și ale ministrului apărării din 3 octombrie indică faptul că guvernul rus nu îl va pedepsi pe Semigin, nici pe Ramzan Kadyrov sau pe Adam Kadyrov. Președintele rus Vladimir Putin se pregătește să-și anunțe campania prezidențială, cu siguranță că va câștiga dacă nu dă colțul între timp, în noiembrie 2023 și se pare că intenționează să discute despre războiul din Ucraina cât mai puțin este necesar în mesajele politice. De ce oare? O grămadă de victime și de pierdere. Publicația rusă Comersant a raportat că principala linie ideologică a campaniei lui Putin va fi Rusia ca familie tradițională, care este atacată, bineînțeles, de inamicii săi. Campania lui Vladimir Putin va discuta despre războiul din Ucraina exact cât este necesar, adică aproape deloc. Institutul pentru Studiul Războiului a observat anterior că oficialii ruși, în special cei afiliați ai Partidului Rusia Unită, al lui Putin, par preocupați de impactul pe care războiul îl va avea asupra electoratului în timpul alegerilor locale și regionale. Un raport publicat pe 3 octombrie a afirmat că forțele ruse au încorporat unități Storm Z în unitățile ruse convenționale pentru a conduce contraatacuri costisitoare împotriva câștigurilor ucrainene în sectoare cheie ale frontului. Reuters a raportat că unitățile Storm Z sunt compuse din 100-150 de persoane, incluzând atât recruți civili penali, cât și soldați ruși sub pedeapsă,
care sunt încorporați în unitățile militare ruse convenționale și sunt dislocați în părțile cele mai expuse ale frontului, adică carne de tun. Reuters a estimat că Rusia a desfășurat în prezent cel puțin câteva sute de soldați în prima linie în diferite unități Storm Z. Reuters a intervievat mai mulți soldați ruși, inclusiv luptători din unitățile Storm Z, pe care comanda militară rusă le consideră mai puține decât unitățile militare convenționale. Soldații ruși au declarat pentru Reuters că comandamentul militar rus îi trimite să servească unitățile Storm Z după ce aceștia comit acte de nesupunere, inclusiv insubordonare sau consum de alcool. Reuters a raportat că unitățile Storm Z au suferit pierderi mari, iar un soldat încorporat în regimentul 237 de asalt aerian de gardă, divizia 76 parașutiști VDV, ar fi declarat că unitatea sa Storm Z de 120 de membri a pierdut tot, cu excepția a 15 persoane, în luptele din apropierea Bahmutului în iunie 2023. Ziua 588 a războiului din Ucraina. Forțele ucrainene au continuat operațiunile contraofensive în apropiere de Bahmut și în vestul oblastului Zaporojie pe data de 3 octombrie. Statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au efectuat operațiuni ofensive în direcția Melitopol și acțiuni ofensive în direcția Bahmut. Surse ruse au susținut că forțele ucrainene au continuat atacurile la sol în apropiere de Klishchiivka, care este la 7 km sud-vest de Bahmut, și Andriivka, la 10 km sud de Bahmut. Acestea sunt la sud de Bahmut și pe linia Kopani-Robotne-Verbove, la 11-18 km sud-vest spre sud-est de Orihiv, în vestul regiunii Zaporojie. Și acum o veste tare, pentru că vine de la un presupus aliat al Rusiei. Parlamentul armean a ratificat statutul de la Roma al Curții Penale Internaționale, CPI, pe data de 3 octombrie. Armenia se alătură altor 6 țări foste sovietice în ratificarea statutului de la Roma, care sunt Georgia, Estonia, Letonia, Lituania, Republica Moldova și Tajikistan, privind extradarea lui Putin. Purtătorul de cuvânt al Rusiei, Dmitri Peskov, a numit decizia Armeniei de a ratifica statutul de la Roma un pas incorect din perspectiva relațiilor ruso-armene. Eu zic că este răzbunare, un pas incorect pentru Nagorno-Karabakh. Dar sigur, Peskov trebuie să fie mai diplomat. Peskove, ce-ați făcut? Singurul aliat, sau să-i spun vasal, pe care l-ați avut de apărat, n-ați fost în stare, n-ați reușit. Cum o să vă încordați voi la NATO de acum înainte? În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.